Dragi prieteni, vreau să-i mulțumesc la băiatul care m-a ajutat aseară, azi noapte cu 20 de euro și mulțumesc din suflet și uite ce mi-am luat. Uitați 2 margarini de făcut prăjituri, că am luat o cutie de prăjituri, de-aia vă arăt mai târziu. Uite roșii, ardei, castraveți. Uitați varză, dragi prieteni, ce am nevoie de sărbători de făcut sarmale. O ciocolată caldă albă, ceai, frățior. Se vede? Uitați, delicat, cacao. Se vede, dragi prieteni? Uitați de făcut supă. Uitați, morcovi încă. Se vede, dragi prieteni? Uitați, ketchup. Și încă mai am câteva, frățior, aici. Uitați, se vede? Biscuiți. Uitați, mazăre de pus la salata de bef. Și creme pentru prăjituri, uitați aici. Și o cafea. Și vreau să-i mulțumesc încă o dată la băiat că m-a ajutat și Dumnezeu să-i dea sănătate. Și luați și voi exemplu că suntem înainte de sărbători și fiți mai buni. V-am salutat!